și retenia și dreptatea judecătorului. Farsă de Alejandro Casona. În distribuție Florin Scărlătescu, Gheorghe Trestian, Dem Rădulescu, Mihai Mereuță, Marin Moraru, Arcadie Donos, Emil Popescu și Alexandru Giugaru. Te-ai uitat în sală? Au venit toți martori împricinații? Nu, domnule judecător. Și până s-o aduna, i-a spus ușierului să mai aducă ceva de băut și de mâncat. De mâncat? Bravo, bravo! Dar nu mi-ai spus cum ți-a plăcut aseară. Aha, pe legea mea, dacă mi-aduc aminte, să fi luat parte vreodată la un asemenea banchet. S-a dus vestea la sute de leghe, cum că nicăieri nu se mănâncă atât de bine ca în casa domnului judecător. Așa, fiecare vârstă are păcatele sale. La 20 desfrâu, la 30 mânia și la 40 înfumurarea. Ei, acum la cei 50 de ani ai mei bătus pe muche înainte ca să cadă în păcatul zgârcenii care este blestemul bătrâneții. Binecuvântat fie faptul că sunt gurman. Aceasta mă scapă de atâtea griji. Pofta de mâncare îmi face atât de bine. După părerea senioriei voastre, apetitul poate fi o virtute? Fără doar și poate. De când lucrezi ca secretar la mine, ce părere ai despre sentințele date de mine? Toți le consideră ca o chintesență a bunătății, înțelepciunii și dreptății. Și cărui fapt le atribui dumneata? În primul rând, sufletului dumneavoastră atât de nobil. Profundă eroare. Prodigioasii dumneavoastră inteligențe. Dar de unde să... Tot secretul se află în stomac. Un om sătul este totdeauna bun. Un om care a băut bine este un înțelept. Am adus, domnule judecător. Pune aici, pune aici, pune aici. Poți pleca, poți pleca. Binecuvântată fie vița de vie. Dar de felul acela de mâncare aleasă pe care l-am gustat, n-ați putea să-mi spuneți ce-a fost? Nu bănui? Nu. Parcă avea gust de friptură de vită. Dar uneori mi se părea că ar fi fost pulpă de pasăre. Poate că este vorba de ambele. Alege una. Porumbel sălbatic. Nu, are carnea prea tare, că zboară mult. Potărniche? Sunt prea slabe, zboară jos. Gândește mai sus. Rață sălbatică. Ceva mai puțin populat. Bătlan? Ceva mai nobil. Fazan. Bravo, secretar. Ai descoperit jumătate din secret. Și cealaltă jumătate? Stai să-mi amintesc, stai să-mi amintesc. Ia. Mirosea a câmp și a fructe. Începutul e bun? Avea gust de animal proaspăt sacrificat, bine gătit. Parcă ar fi fost porc de decembrie. Ești pe aproape, dar acel ușor iz de grăsime. Poate era purcel de lapte. Cold. Dar acel gust de animal hăituit. Vânat. Că-ți frigi degetele. Dar acel gust de dropiță? Mistreț. Pui de mistreț cu sos de prune. Binecuvântat fie domnul. Oare ce așteaptă Consiliul Municipal pentru ca să ridice o statuie bucătăresii dumneavoastră? Bucătăreasă? Ai, ce blestem, dacă bucătăreasa mea ar fi capabilă de asemenea minuni, de mult aș fi luat-o de nevastă. Fiule, femeile se pricep la mâncărurile care nu ies din comun. Ghiveci, ficăței de pui sau carne cu legume. Altele mai îndrăznețe pregătesc stufat de iepure cu măsline. Sunt unele cazuri izolate în care gătesc și orez cu carne. Bucătăria rafinată este rezervată geniului bărbaților și între toți cei chemați
Există un singur ales. Vai, ce prost sunt. Nu spuneți nimic. Hai să văd. E vorba de Juan Blas Hanciul. Juan Blas, cel cu mâinile de aur. Acum înțeleg tot. Nu chiar totul. Mai rămâne un amănunt subtil. N-ai simțit în mâncare o aromă trecătoare, așa ca o cursă într-un joc, ca o întâlnire cu o tânără proaspăt căsătorită? Da. Într-adevăr, un miros ciudat. Era parfumul păcatului. Ce păcat? Privește-mă drept în ochi. Sunt eu sau nu sunt om cinstit? Cel mai cinstit, cel mai drept, cel mai incoruptibil judecător. Ei bine, frate, află că ce-am mâncat noi era de furat. Imposibil. Da, sunt un păcătos. Și eu al dumneavoastră complice. Da, dragul meu, da. Așează-mi la picioare tot aurul din lume și nu voi înclina balanța dreptății. Dar dacă mă pui în fața unui pui de mistreț cu sos de prune, mă topesc. Stai, ce asta? Ce a fost asta? Doamne, dar e Juan Blas, hangeul nostru în persoană. Dați-i drumul, dați-i drumul. Domnule judecător, fie-vă milă, salvați-mă, vor să mă jupoaie de viu. Mort voi fi dacă mâna justiției nu mă va apăra. Secretare, du-te și potolește pe cei de afară, să nu intre nimeni fără aprobarea mea. Liniștește-te, fiule, pentru care pricină te urmăresc? Pentru 4 fapte pe care nu le-am săvârșit. Un furt, o naștere nereușită, 4 coaste rupte și o coadă nemăgar. N-am auzit de asemenea delicte ciudate, vorbește mai lămurit. Povestea cu furtul cred că o cunoaște excelența voastră mai bine decât mine. Care? Ce? Este vorba de puiul de mistreț pe care m-ați spus să vi-l aduc ieri dimineață. Bine. Vă închipuiți mutra vânătorului când a văzut că a dispărut prada. Mi-închipui, dar de ce nu i-ai spus că a fugit singur din frigare? Vai de mine! Cum aș fi îndrăznit să-i spun asemenea lucru? Nu-l cunoașteți? S-a repezit la pușcă înjurând de mama focului și dacă nu mi-aș fi luat picioarele la spinare, în momentul de față excelența voastră ar fi stat de vorbă cu un cadavru. Povestea cu vânătorul am înțeles-o, dar celelalte? M-a urmărit ghinionul. Fugind de vânător, am rupt 4 coaste unui pelerin. Căutând să scap de pelerin, m-am împiedicat de nevasta croitorului care era însărcinată. Și în sfârșit, fugind de croitor, am pățit nenorocirea cea mai mare cu măgarul. Nu pricep. Măgarul lemnarului, domnule judecător. Era unica mea salvare, să încalec, să fug. Dar nenorocitul de animal s-a întins la pământ. Așa. Am încercat să-l ridic cu forța, trăgându-l de coadă. Măgarul se împotrivea. Eu trăgeam, el trăgea. Atât am tras amândoi încât am smuls coara din rădăcină. Și acum toți 4 mă așteaptă furioși afară și îmi vor capul. Apărați-mă, excelență! Apărați-mă! Potolește-te, Juan Blas, potolește-te. Cazul tău este greu, dar eu sunt om de înțeles. Pe legea mea că te voi salva. Mai bine și-ar pierde toate monumentele țara asta decât să nu mai aibă parte de un bucătar ca tine. Mulțumesc, excelență, mulțumesc! Abia i-am potolit, domnule judecător, dar nu vrea să plece niciunul. Cheamă în sala de judecată. Viu și eu îndată cu hangiu. Liniște, vă rog. Să ia loc acuzat. Mulțumesc. Să ia loc și reclamanți. Declar ședința deschisă. Domnule secretar, ia notă de cele ce se vor spune. 100 de pici acestui hoț. Coastele mele. Răzbunare pentru un tată nefericit. Așa e, să fie pedepsit ticălosul care smulge cozile unor măgari nevinovați. Liniște, că de nu evacuez sala. Să vorbească primul. Să vorbesc. Da.
Domnule, eu sunt de meserie vânător. Ieri dimineața am plecat la munte și am avut norocul să vânez un fazan și un pui de mistreț. Așa. Împreună cu o cat de prune le-am dus la cuptorul acestui inamic public. Că 3 ceasuri mai târziu m-am reîntors. Îmi lăsa gura apă numai gândindu-mă la friptura mea. Știți, excelență, cu ce poveste îmi iese în cale acest neisprăvit? Că, să îndrăznească să repete în fața dumneavoastră când reprezentantul dreptății. Liniște. Să răspundă împricinatul. Unde se află prunele acestui om? Le-a mâncat fazanul. Liniște! Le-a mâncat fazan. Și fazanul? L-a mâncat mistrețul. Liniște! Liniște! Le-a mâncat mistrețul. Și mistrețul? Domnule judecător, n-am deschis bine ușa cuptorului și a țâșnit ca o săgeată. Au luat-o drept spre pădure. Îl auziți? Ce e hoț mai și minte. Nu merită decât să-i pui ștreangul de gât. Liniștește-te, domnule vânător, că supărarea nu este bun sfetnic. Să judecăm puțin. Cele 3 afirmații ale împricinatului pot fi puse în cumpănă de facto, dar în principiu sunt indiscutabile. Oare se poate spune că un fazan nu mănâncă prune? Sigur că nu. Se poate spune că un mistreț nu mănâncă fazani? Nu. Se poate nega faptul că un animal sălbatic trage la pădure? Dar, domnule judecător, este imposibil. Mistrețul era mort. Eu l-am împușcat. Nimic nu este imposibil în fața voinții Domnului. Mordea binirea era Lazar când i s-a spus: ridică-te și umblă. Sfântul Ioan, capitolul 11, de versetul 43. Pui la îndoială Sfânta Evanghelie? Ce-mi pasă mie acum de Sfântul Ioan și Lazar? Cum să nu-ți pese? Ia notă, domnule secretar. Iau. Aici este vorba de Juan Blas Hangiu și un Hangiu nu face minuni. Liniște! Oare ești în stare să negi și reînvierea trupului? Scrie! Am scris? Dar, domnule judecător... Liniște! Ai luat notă, domnule secretar? Am luat. Dă citire actului. Prima. Reclamantul recunoaște că a nesocotit cea de-a 5-a poruncă care spune: să nu uciți. Da. Liniște. Secundă. Declară pe față că nu-i pasă de scriptură. Liniște! Terțio. Are mari îndoieli asupra reînvierii trupului. De mistreț am spus. 4. Destul? Îmi pare rău pentru tine, fiule, te-aș putea ierta pentru că ai căutat să defăimezi pe un cetățean pașnic fără a avea nici dovezi, nici martori și că ai încercat să intri în armată în templul dreptății. În orice caz, erezia ta vădită va trebui supusă Sfintei Inchiziții. Inchiziții, iertare, excelență, retrag tot ce a spus. Mea culpa. Mea culpa. Așteaptă. Acuzatul are ceva de spus? Din partea mea poate pleca în pace. Eu îl iert. Mulțumesc, frate Blas. Mulțumesc, excelentă, că mi-a luat portul. Liniște! Având în vedere faptul că părțile s-au împăcat, să fie înapoiate cinstea și faima care fusese răpite hangiului. Primul fazan și primul mistreț, care vor fi vânați de către acest vânător, vor fi aduși acestui tribunal ca amendă. Liniște! Vânătorul va plăti 20 de reali cheltuieli de judecată. Așteaptă! Să ia cuvântul al doilea reclamant.
Eu, domnilor, sunt un sărman pelerin care tocmai mă aflam în biserică când am auzit tropăieți și țipete. Ridic ochii crezând că s-a crăpat ca tapetează-mă. Să nu te obosești. Nu apuc să zic nici pâs și nenorocitul acesta de hangiu îmi cade în spinare rupându-mi 4 coaste. Câte? 4. Da. Ce o să mă fac acum bătrân și infirm? Dreptate, excelență. În numele cerului vă rog dreptate. Cum mai să te dezvinovățești de un asemenea sacrilegiu? Au să se azvârle în cârca unui bătrân nenorocit în plină biserică. Eram înnebunit de groază și am intrat în biserică pentru a căuta un refugiu. Vânătorul mă urmărea pe scara care duce spre balcon. Nu aveam altă scăpare decât să sar peste balustradă. Am închis ochii și am sărit. De unde era să știu că acest prea cuvios se află de desubt? Destul! Ai profanat biserica și legea este îngăduitoare. Ochi pentru ochi, coastă pentru coastă. Du-te imediat la biserică să te rogi. Iar tu, pelerinule, urcă-te în balcon și aruncă-te în capul dumnealui. Da, domnule judecător, sunt aproape 5 metri. Atât mai bine, cu cât vei sări mai de sus, cu atât va fi pedeapsa mai mare. Și dacă în loc să cad peste el, nimeresc alături pe lespezi, în loc să-i rup coastele lui, mi le rup eu și pe celelalte. Pui în cumpănă judecata Domnului? Nu, credința nu-mi lipsește, dar gândindu-mă bine, cu coastele pe care le mai am sănătoase, mă pot descurca. Dacă îmi permiteți, îmi retrag plângerea, vă rog. Acuzatul are ceva de spus? Nimic, excelență. În acest caz... Liniște! Având în vedere retragerea plângerii, dar de data aceasta, fără a crea niciun precedent, se autorizează ca pelerinul să-și continue drumul său fără a plăti vreo cauțiune sau amendă. Să ia cuvântul cel de-al treilea. Da, aici. Eu sunt croitor, domnule judecător. M-am căsătorit acum 7 ani, dorindu-mi tot sufletul un urmaș, grație meseria și bruma de avere pe care am strâns-o. Dar din păcate dorința nu mi se împlinea. Am încercat toate leacurile băbești, dar în van. Îmi pierdusem orice speranță când... s-a produs minunea. Închipuiți-vă bucuria mea fără margini. Eram cel mai fericit om din breasla croitorilor. Mișcătoare poveste. Da. Și în timp ce ne îndreptam pe la mea spre biserică, pentru a mulțumi cerului, ne-a sărit în față acest prăpădit care s-a izbit de nevastă mea. Lovitura și spaima m-au făcut să se ducă de răpă toată munca mea de 7 ani încoace. Faceți-mi dreptate, domnule judecător, pedepsiți-l pe criminal. Sunt nevinovat, domnule judecător. Dacă aș fi știut că nevasta lui este gata să nască, mai bine aș fi lăsat să mi se scoată ochii decât să o ating. Iertare, frate croitor. Dar iertarea nu poate aranja lucrurile. Dreptate, domnule judecător. Angiu nenorocit ce ești. De data aceasta ți s-a înfundat. Du-te acasă la acest croitor și nu te lăsa până nu repar tot ce ai stricat. Să-i faci copilul. M-auzi? Merg, domnule judecător. Domnule, stai, protestez împotriva hotărârii. Cum? Insulți tribunalul? 20 de reale amendă pentru insulte la adresa autorității. Nu-mi pasă cât costă. Dau toate economiile mele pentru a vedea pe acest nenorocit spânzurat. Încercare de mituire, 40 de reale. Cum? Voi aici de față ați auzit? Puteți fi de acord cu asemenea nelegiuire? Încercare de rebeliune, 20 de reale. Dar voi face apel la rege. Dacă va fi nevoie, va ajunge și mai departe. Ce-i facă copii? Liniște! Ameninți 160 de reale. Mai ai ceva de adăugat? Nimic, domnule judecător. Vă mulțumesc și aș dori să vă spun că în ceea ce îl privește pe Angiu, renunț la orice despăgubire. Acuzat. Liniște, acuzat. Ești de acord? De acord. Secretar, scrie. Părțile s-au împăcat. Să ia cuvântul al 4-lea reclamant. Excelență, eu nu.
Vrei să fugi în fața judecătorului? Nu, știți, s-a făcut târziu și trebuie să duc lemnele la târg. Nu. Nu, fiule, așteaptă mai întâi să te ascult și să împar dreptate. Dumneata nu ai nicio pricină cu acest nenorocit de hangiu? Cine eu, excelență? O pricină cu dânsul, de unde? Jur pe cea mai sfânt că măgarul meu s-a născut fără coadă, că toată viața a trăit fără coadă și că va muri fără coadă. Așa că, domnule judecător, mie vă rog să-mi permiteți să mă retrag. Ați ascultat Șiretenia și dreptatea judecătorului, farsă de Alejandro Casona. Distribuția a fost următoarea: judecătorul Alexandru Giugaru, artist al poporului; secretarul Marin Moraru; hangiul Arcadie Donos; vânătorul Dem Rădulescu; croitorul Florin Scărlătescu, artist emerit; pelerinul Gheorghe Trestian; lemnarul Mihai Mereuță; aprodul Emil Popescu; regia de studio Crânguța Manea; regia tehnică Ion Mihailescu; regia muzicală Mihai Roman; regia artistică Constantin Moruzan, artist emerit.